Play. Haide, dă-i start. Play. Play. Yoga. Yoga. Vreți să fac yoga? Ia. Ia grosă yoga. E greu să stai așa, frate. Dar vă arăt ceva, sistem altceva de la antrenorul periculos, care am învățat-o la școală, frate. Unde? Categorie. Auzi? Das kann ich auch von unten hochspringen. Aber das mache ich anders. Sau vreți să-ți arăt alta? Da. Vreți să arăt alta și să fac un pantalon din ăstea, frate? Da. Leșină lumea, frate. Haide. Play. Play. Dai că fac acum ca e. Fii atent. Play. Fii atent ca e. Fii atent. Fii atent, frate.